Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Tuturor bine ați venit pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și mă bucur ca de obicei să vă am alături la fiecare lectură. Vă mulțumesc tare mult pentru comentariile frumoase, pentru like-uri, dar mai ales pentru simpla voastră prezență la fiecare lectură pe care eu o public. Azi m-am gândit și voi face o lectură generală atemporală. Ce înseamnă asta? Nu are o limită de timp. Voi o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, nu uitați, voi sunteți stăpânii proprii voastre vieți și voi vă construiți propriul viitor, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi și, desigur, puteți completa această lectură vizionând celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, luna sau Venus și care vă pot aduce mai multe informații. Așa că haideți să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură în funcție de cum gândiți, cum simțiți sau ce vă doriți. Să vedem. Rezistență. Interesant, rezistență. Avem numărul 25 și o lună în descreștere. Haideți să o luăm cu numărul 25. Sunteți într-un... arată, cum să spun eu, cooperarea, sensibilitatea voastră. Sunteți într-o energie mai calmă, mai diplomată, mai receptivă. Și asta pentru că simțiți nevoia de o armonie. Simțiți nevoia ca anumite relații și colaborări să fie făcute un pic mai ușor. Și atunci să zicem că abordați, schimbați abordarea prin o cooperare mai armonioasă. Cum de asemenea aș putea spune că vă manifestați prin curiozitate, prin experiențe diverse, sunteți mult mai adaptabil, aveți așa un caracter mai curios, mai flexibil, dar și energic în același timp. Iar cartea în sine, rezistența, îmi vorbește foarte mult de o situație în care ceva nu ți iese de mai multe ori. Ai încercat de foarte multe ori, te-ai încăpățânat să insisti și ai văzut că nu îți iese. Dar mai putem vorbi și de o rezistență internă. Când vrem să facem ceva, dar nu o facem și o tot amânăm. O tot amânăm fără să ne dăm seama că atâta timp cât nu încerci, nu ai de unde să știi. E un fel de rezistență cu două tăișuri. Ori să insiști pe un lucru, chiar dacă nu-ți iese, și e ca și cum încerci o dată, de 2 ori, de 3 ori și vezi că nu-ți iese, ori nu e timpul potrivit pentru ceea ce tu vrei să faci, ori poate este ceva care, indiferent cât de mult ai încercat, nu o să iasă. Și, cum bine am văzut, acea rezistență internă în care cumva nu există curajul necesar de a, cel puțin de a proba. Tocmai de aceea apare și această energie de a încerca, de a te conecta cu ceilalți și de a încerca experiențe noi. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Ce mesaje, sfaturi, energii vin în următoarea perioadă în funcție de ce gândiți, cum simțiți și ceea ce voi vă doriți, dragilor din Vărsător.
Și mai punem câte o carte să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin în următoarea perioadă pentru dragii mei din Vărsător. Să vedem. Și începem cu partea socială, da? Cercul vostru social, intim, familie, prieteni. Și avem un as de bâte. Dragii mei, se pare că ați avut parte de un început. Ați avut un dram de curaj și poate că vi s-a oferit șansa de a face ceva împreună cu cineva sau ați trecut la acțiune. Voi ați luat inițiativă și ați trecut la acțiune. Ce avem noi aici? Avem o regină de bâte. Nu știu dacă această acțiune are legătură cu cineva care la rândul său are în harta astrală zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Dar în următoarea perioadă, cu această regină de bâte, se pare că acțiunea voastră va fi privită cu destul de multă încredere și cu destul de multă căldură, spune. Dacă voi aveți un ascendent în zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător, atunci aș spune că acțiunea voastră îți va da foarte multă încredere și vei reuși chiar să iei taurul de coarne, cum se spune, da? Să iei o poziție așa de conducere, să, cum să spun eu, să emani încredere, dar o încredere mai ales în voi înșivă, dar și față de cei din jurul vostru. Inițiativa voastră va da rezultate în ceva legat, cum am mai spus, de viața socială, membrii din familie, prieteni. Pe partea muncii avem Luna, zodia peștilor și un 7 de monede. Aș spune că ați traversat o perioadă recent în care au apărut niște situații destul de neclare la locul de muncă, ori că v-au tot venit informații incomplete, ori promisiuni care nu sunt foarte clare și care s-au cam creat confuzii, ori chiar și legătura voastră, relația voastră cu colegii, cadrul poate al unui proiect, a fost așa o debandată, ca să spun așa, fiecare înțelegea ce vroia și cum vroia. Poate că unii dintre voi ați fost nevoiți, nu știu, să verificați o informație de 10 ori înainte să luați o decizie. Mai ales dacă era vorba de confirmarea unui contract sau de confirmarea unei promisiuni. În următoarea perioadă, pentru voi, dragilor, cu acest 7 de monede, a spune că va veni un moment în care, efectiv, vei analiza mult mai bine și vei face o sortare, ca să spun așa, dacă merită să continui, poate la actualul job sau cu actualul proiect, sau să schimbi direcția. De ce? Pentru că vrei să vezi rezultate. Acum, avem două variante. Mai ales dacă e vorba de ceva la care voi lucrați de ceva timp. Chiar dacă acum, momentan, nu vedeți rezultatele dorite, e posibil ca aceste rezultate să apară mai lent. Cum de-al minteri puteți lucra la ceva, la un proiect, la un plan care crește încet, dar stabil. Sfatul cu care vine această carte, cel puțin pentru perioada imediat următoare, este să nu vă pierdeți răbdarea și să încercați cumva această dorință de a abandona, să o analizați foarte bine, să nu treceți peste ea prea repede, chiar dacă
poate de multe ori ai sentimentul că muncești mult și că nu vezi rezultate. Este un moment în care răbdarea, evaluarea rezultatelor și mai ales când e vorba de muncă pe termen lung, sunt importante. Nu vă grăbiți. Cel puțin nu în următoarea perioadă. Mai așteptați un picuț. Pe partea banilor avem un cavaler de bâte și marele preot. Avem zodia Taur și, desigur, alte zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Pe partea banilor, acest cavaler de bâte, aș spune că ați avut parte de posibile câștiguri într-un mod foarte rapid, nu știu, parte din acțiuni îndrăznețe, sau investiții scurte, vânzări rapide sau, nu știu, bani obținuți în urma unor proiecte cu impact imediat, așa. În următoarea perioadă, marele preot, zodia Taur, poate că unii dintre voi aveți și vreun ascendent în Taur sau aveți legătură cu zodiile de foc, dar marele preot îmi spune că va trebui să urmezi un anumit plan financiar sigur și va trebui să mergi pe metodele tradiționale, cum ar fi, nu știu, să faci economie, dacă vrei să investește în modul ăsta clasic. Poate unii dintre voi se vor gândi chiar să-și facă și un plan de pensionare și în cazul acesta va trebui, poate, nu știu, să ceri sfatul unui specialist care să te ajute și să spună: domne, uite, asta trebuie să faci. Alții, de asemenea, putem vorbi de decizii importante legate de bancă, legate de o anumită contabilitate sau pur și simplu să ceri sfatul cuiva pentru a ști exact cum să-ți gestionezi resursele, dar într-un mod cât mai responsabil și cât mai bun pentru voi. Cu ce sfat vine această carte? Totuși, dacă simțiți că riscați prea mult, teama asta de risc te poate face să eviți șanse și oportunități noi și chiar să le pierzi. Și pe de altă parte, eu aș mai spune că totuși nu ar fi foarte indicat să vă bazați prea mult pe alte persoane când e vorba de deciziile financiare. Da, poți să te sfătuiești, poți să obții informații, dar totuși nu le lua, cum să spun eu, dom'le, e fix așa trebuie să fie. Decizia oricum va aparține. Dar fiecare știți cum e, spune ce consideră de cuvinte. Uneori e bine totuși să luați și asta în calcul, să nu vă bazați prea mult pe alte persoane când e vorba de decizii importante financiare. Pe partea vieții sentimentale, începem cu cei care sunteți deja într-o relație. Avem un 4 de bâte. Se pare că relația voastră a fost destul de stabilă, destul de armonioasă și este probabil și în continuare. Poate ați avut parte chiar de o aniversare recent, da, ați petrecut așa momente frumoase împreună sau poate că ați reușit să finalizați un proiect comun pe care voi vi l-ați planificat. În general, așa vorbim de sentiment de siguranță, de încredere între parteneri. Următoarea perioadă pentru voi, dragilor, cu acest 3 de monede, vine cu o creștere prin colaborare, prin sprijin reciproc. Se pare că atât voi cât și partenerul vostru lucrați la un proiect comun și luați decizii împreună și vă planificați viitorul, cum să spun eu, prin acțiuni practice, prin acțiuni concrete și asta nu face altceva decât să consolideze și mai mult relația voastră. Cei care sunteți singurei, aș spune că ați traversat momente bune pentru a consolida relații noi, pentru a vă bucura de mai mult de o stabilitate strict personală. Șansa ca voi să întâlniți persoane
au fost la diferite evenimente la care posibil ați participat, iar treiul de monede pentru perioada imediat următoare îmi vorbește despre posibilitatea de a atrage persoane care au aceleași valori comune ca și voi. Persoane serioase, persoane responsabile și eu aș spune că e un moment tare bun ca voi să reușiți într-un final să construiți așa o fundație destul de solidă vis-a-vis de cineva înainte de a vă implica emoțional. Este adevărat că am și un sfat pentru voi, dragilor. Aveți grijă totuși la cât de precauți sunteți, pentru că e posibil să pierdeți anumite ocazii de conexiune autentică, pentru că puneți prea mult la îndoială. Sunteți, să zicem, în teama voastră de a, de a nu fi dezamăgiți, să fiți prea precauți și în felul ăsta chiar să pierdeți anumite oportunități autentice și bune pentru voi. Haideți să vedem care e surpriza pentru următoarea perioadă. Avem un rege de cupe și un 5 de monede. Doamne, câtă antiteza o avem aici. Zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Putem vorbi de o energie din viața voastră care e posibil să traverseze o perioadă destul de neplăcută din punct de vedere financiar. Este cineva posibil mai în vârstă ca voi, cineva care în general are așa o anumită calmitate, o anumită empatie, o persoană destul de diplomată. Acum, să fie cineva la care v-ați fi așteptat mai puțin, să aibă parte de lipsuri, sau cineva care, pe lângă faptul că poate avea și o problemă financiară, o anumită pierdere din punct de vedere financiar, sau să treacă prin dificultăți materiale, sau prin anumite restricții. Dacă vorbim de voi și voi poate aveți ascendent în zodii de apă, aici aș spune că e posibil să fiți, să aveți așteptări prea mari de la alte persoane și în felul ăsta să riscați să pierdeți poate și anumite sume de bani sau să aveți parte de anumite restricții. Restricții venite probabil de la o altă energie. Nu sunt surprize tocmai plăcute, dar asta sunt cărțile și îmi fac datoria să vi le spun. Haideți să vedem ce ne spun și fazele lunare, ce vine pentru dragii mei din Vărsători în următoarea perioadă, care este mesajul pentru voi, dragilor. Și avem două mesaje. Avem o eclipsă de lună plină. Concluziile sunt la îndemâna ta. Sunt anumite lucruri care nu se văd, dar pe care tu le poți intui, le poți percepe. Așa că fă uz de intuiția voastră, de instinctul vostru, pentru că lucrurile sunt, chiar dacă aparent nu se văd, cumva răzbat. Nu știu, poate prin modul în care acționează ceilalți, prin modul în care vorbesc, și puteți trage singur concluziile necesare.
Și avem aici o nouă lună în Săgetător care spune că norocul totuși este și de partea voastră. Această lună nouă în Săgetător îmi poate vorbi de o expansiune, de o explorare în același timp și de faptul că o să aveți parte și de noi oportunități, noi proiecte, poate chiar de călătorie, de studiu, care vă vor ajuta să vă extindeți orizonturile și să porniți pe un drum care să vă ajute să reușiți până la urmă. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu sper din suflet că v-a ajutat, că v-a adus un pic de claritate în gânduri, așa că vă doresc nu doar o zi minunată, ci și o viitoare perioadă minunată, plină de vești bune și de multă energie pozitivă, iar desigur până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, desigur, să fiți iubiți, dragilor!